Dacă literatura este puntea de legătură între oameni, atunci cu siguranță că traducerea este puntea de legătură între literaturi. În această ordine de idei, aș dori să menționez în continuare întâlnirea mea cu două romane celebre ale literaturii japoneze. Primul dintre ele este semnat de Murasaki Shikibu, Povestea lui Genji, în original Genji Monogatari, redactat în jurul anului 1008 și a apărut recent în variantă românească, în traducere românească, în anul 2017, în primăvară. Este povestea unui prinț strălucitor, Hikaru Genji, care prezintă o frumusețe deosebită, specială, dar pe lângă aceste trăsături fizice deosebite, el este și de neegalat în toate artele practicate la curtea imperială Heian a vremii. În plus, pe lângă această poveste, se poate recupera în acest roman o instanță superioară narrativă. E ca un fel de voce a autorului, în cazul nostru a autoarei, care dă cuvântul personajelor sale, după care analizează spusele acestora. Citez din memorie: la început nu am vrut să povestesc despre asta, urmând rugămintea lui Genji, dar unii și alții m-au acuzat că am născocit, etc. Aceste caracteristici și, sigur, multe altele pe care le trec sub tăcere acum, au făcut ca acest roman să fie în unanimitate apreciat de critica universală ca primul roman al lumii, primul roman fluviu al lumii. Dar ce mai este spectaculos în acest roman sunt numeroasele poeme waka, aproape 600, care obișnuiesc sau încearcă cititorul să familiarizeze cu felul de comunicare al acelei perioade. S-a vorbit despre aceste poeme waka ca o formulă rituală socială la vremea respectivă, dar și felul în care sensibilitatea japoneză a acelei vremi rezona cu natura. Aș dori să exemplific cu un asemenea poem. În original este o formulă poetică ce conține 31 de silabe repartizate 5-7-5-7-7, din care s-a dezvoltat câteva secole mai târziu formula poetică haiku, care păstrează numai prima desfășurare de silabe, respectiv 5-7-5. Așadar, un exemplu de poem waka, ce-mi place mie foarte mult, ar fi: speriat din vis de vântul hoinar de munte, am auzit cascada și frumusețea acestei muzici m-a făcut să plâng. De fapt, critica literară japoneză identifică în acest roman ceea ce estetica avea să numească Mono no Aware, sau într-o traducere aproximativă în limba română, frumusețea lucrurilor simple și efemere. Și aș vrea să închei povestea acestui roman cu o emoție, cu o tresărire pe care am încercat-o la lectura lui în original. La un moment dat, Genji încearcă să-i scrie un poem iubitei sale Murasaki și se pare că este în momentul respectiv puțin lipsit de inspirație. În japoneză, propoziția sună Fudeo yasume yasume kangae teita, care s-ar traduce literal se gândea odihnind și odihnind pensula. Vă mărturisesc sincer, la lectura acestui enunț mi-am amintit spectaculos, aș spune, de versul eminescian: de ce pana mea rămâne în cerneală, mă întrebi? Un alt roman pe care aș dori să-l
prezint în fața dumneavoastră, sigur într-o frază succintă, este romanul lui Kawabata, lui Yasunari Kawabata, primul laureat Nobel pentru literatură japonez în 1968, și e vorba de romanul tradus în limba română, Vâietul Muntelui sau Sunetul Muntelui, într-o traducere ulterioară după 10 ani. Și aș vrea să mai menționez o întâlnire de data aceasta nu cu cartea japoneză, ci cu pensula de caligrafie japoneză, o întâmplare deosebită a vieții mele, care a fost apreciată de către japonezi anul acesta printr-un premiu de platină la o expoziție internațională de caligrafie japoneză organizată de o universitate din Hiroshima.